Vă doare piciorul, iar mersul a devenit un chin? Dacă medicii v-au spus că aveți pinteni calcaneeni, adică ciocuri în călcâi, uitați de acest diagnostic. Se pare că nu pintenii sunt responsabili de durerile la picioare. Ne explică totul domnul dr. Marius Uscatu, medic chirurg, ortopedie, traumatologie. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața! De ce apar durerile la călcâi, în primul rând? Există mai multe cauze, știu eu, citate vreo 40, dar în cea mai mare parte a cazurilor e vorba despre o solicitare exagerată, din punct de vedere mecanic, spunem, a structurilor din jurul călcâiului. E vorba despre fascia, ponevroze, mușchi care se inseră, care se lipesc la acest nivel. Exagerarea solicitării se referă la greutate exagerată, efort exagerat și o încălțăminte non-corespunzătoare. Și, practic, ne cam facem singuri. Sigur. Această afecțiune. Nu e ca la monturi care apar sigur, indiferent de ce încălțăminte purtăm și... Da. Deci, este o caracteristică a persoanelor supraponderale. Pentru că este logic, structurile care se inseră, se lipesc pe călcâi sunt supratensionate. Încep să se rupă, acolo unde se rupă, organismul reacționează și trimit niște senzori, niște mediatori care declanșează durerea. Pacientul nu știe ce are de făcut, continuă cu greutatea, cu efortul și cu încălțămintea necorespunzătoare și durerea se cronicizează. Treptat apare și această formațiune calcară, care se vede foarte bine pe radiografii, dar care nu are nicio legătură cu durerea. Durerea este provocată de cu totul și cu totul altceva, și anume de supratensionarea acestor structuri din jurul călcâiului. Deși înțeleg că aceste ciocuri, cum le numim, apar la radiografie, ele nu trebuie tratate? Nu au cum să fie tratate pentru că nu au legătură cu durerea. Ele sunt situate foarte profund. Noi practic nu călcăm pe aceste tocuri. Călcăm pe o structură la 4 cm distanță. Prin urmare, neavând o legătură cu durerea, nu trebuie să fie tratate pentru că nu au legătură cu tratamentul. Tratamentul este cu totul altul. Și anume? E vorba despre reducerea solicitării acestor structuri, reducerea în greutate, scăderea efortului, a statului în picioare și a mersului pe jos și mai ales o încălțăminte corespunzătoare. De cele mai multe ori, această durere apare tipic la femeia de 50 de ani care renunță la tocuri. Renunțarea la tocuri este prejudiciabilă pentru că determină imediat apariția durerii. O femeie are nevoie de cel puțin 2-3 cm de toc. Mersul în balerin la o vârstă de 50 de ani este dificil din acest punct de vedere. Declanșează dureri de călcâi. Ce facem totuși cu ciocurile? Nu facem nimic, le lăsăm acolo. Pentru că dacă este să facem un screening, o testare a unei populații, să zicem, normale, care nu are dureri calcaneene, în peste jumătate din pacienți găsim la radiografie aceste ciocuri. Ciocurile sunt asimptomatice. Nu au niciun fel, nu declanșează niciun fel de durere. Prin urmare, trebuie ignorate. Care sunt cele mai mari greșeli care sunt făcute în încercarea de a trata totuși aceste ciocuri? Greșeala majoră este de a trata efectul și nu cauza. Toată lumea, din păcate, colegii se concentrează doar pentru a trata această durere prin unguente, prin, știu eu, medicamente antiinflamatoare și chiar prin injecții locale cu produse cortizonice. Toate nu fac decât să agraveze sau, în cel mai bun caz, să nu aibă niciun fel de efect, pentru că nu vizează adevărata cauză și anume supra-solicitarea acestor structuri din jurul călcâiului. Este indicat să purtăm, ați spus, totuși puțin toc, dar sigur, pentru o încălțăminte mai comodă sunt indicați Adidas și sau nu? Adidas și sunt indicați în momentul în care îi suportăm. Vă spuneam că o femeie de 50 de ani, am nenumărate paciente care au renunțat la toc la o anumită vârstă. Prima dată când și-au pus balerin sau Adidas în picioare, au resimțit această durere de călcâi și evident că sfatul meu se referă la ridicarea cu 1,2 cm cel puțin a tocului în aceste cazuri. Dacă avem astfel de probleme, este indicat să punem niște talonete anume în pantofi pentru a ajuta la... Taloneta are un singur rol de a ridica călcâiul, deci are rolul de toc intern. Putem să mărim tocul pe cale externă, eu știu, pentru schimbarea pantofului, sau putem, în special la bărbați, să mărim tocul pe cale internă, adăugând o talonetă de 1-2 cm. Adică putem purta balerini dacă adăugăm un talonet, sigur, care să ne înalțe puțin călcâiul. E dificil din punct de vedere tehnic, dar este logic și așa se întâmplă. Domnule doctor, vă mulțumesc pentru prezența la noi în platou și pentru informațiile oferite.